Ce bagă colții. Uite. Opa. Uite. Pui melec. Uite nebun. Aoleu, mă, ce bagă colții. Ah! Dă drumul. Ia să vedem, putem să-l filmăm în ceruguri? E negru. Uite-l. Ah! Uite-l, mă, nebunul, uite. Ah! Dar bagă... el zice că se joacă, dar bagă colți. Are niște lame, băga-mi așa. Ah! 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 Gata. Melec, dă drumul, băgați-ai. Ah! Miau. Ce faci, mă? Mă. Asta e a opta zi de când te-am găsit. Să țin cont. Și stăm în 8 august. Melec! Ce faci, mă? E nebun. Mă duc după el, chiar vrea să lângă pe jos pe la baie, pe acolo. Tâmpit când ăsta.